Mă voi juca alături de Mihaela. Bună, astăzi mă voi juca alături de Mortis. Haideți să vedem ce va ieși. Mortis, mă duc eu să iau pe acela. Tu du-te pe mijloc și lucrează. Da, sunt boți. Da. Am murit. Mortis, ce de Din cauza ta, Mihaela, am pierdut că tu te-ai dus agresiv. Și erau boți. Pop and chop. Turbo time! Așa. Ne scuzați. Să vedem cine va ieși. Deci nu o să mă mai duc așa agresiv. Le iau eu. Alertă echipă sus. Bam, am uitat să-mi schimb gadget-ul. Vin și eu acum. Unde te-ai dus, Doamne? Nu l-ai omorât? Stai, Echipă jos. stai aici. Tu stă-te în partea aceea, dar în fine. Ca să-i pândim. Ok, mă. Sper să luăm locul 1. Hai. I-ai dat, da? Da. Hai. Asta posibil să fie. L-am omorât. Mora un Edgar. Dacă nu m-ai apucat să muream. Cum te omora un Edgar dacă aveai viața aproape full? Nu mai aveam puțin. Ăsta. Eu o să mor. Ce șmecherie e asta? Stai aici, Mihaela. Gata, s-a terminat primul meci. Bine, am câștigat meciul. Acum o să joc Dynamite să văd de ce va ieși. Eu o să joc tot felul. Dați un like și abonați-vă dacă vă place acest videoclip. Și uitați ce double jump pot să fac o Dynamite. Da, nu mi-a reușit de data asta.
le iau pe acestea. Ceva de genul. Echipă jos. Da, știu, sunt două Piper. Bun. Am făcut un kill, dar că n-am mai apucat să... Ai grijă că se sparge ăștia. Iar Hai! Nu! bine, mamă, nu mi-a nimerit niciun hit. Am aterizat cu Ma. power cube-ul. Mamă, ce-mi dă. Am mai făcut un kill. Aș vrea să-mi fac hypercharge, dar că nu știu dacă o să duci. Nu. Nu, o să mor, sau? M-a omorât. Ia să vedem dacă pot să fac acum double jump. Haide! Haide, câștigă, te rog! Cred în tine! Sunt contra la două piperi. Nu aveam nicio șansă. Rușine să-ți fie, ai făcut de-abia 3 kill-uri! Eu sunt Dynamite, tu ești Fang. Ia ceva. Asta cam așa e. Sorry, didn't see you there. Joc Turbo time. Max. Și tu joacă cu altcineva. Joacă cu... Eu am 300 și ceva. Joacă Gas. Gas. Da, Gas. Dar că nu mai jucăm două. Ok. De fapt, tot două jucăm. Ia să vedem ceva și... Turbo time. Imediat. Așa, am revenit. Du-te pe partea cealaltă. M-a omorât. Te-ai băgat cam prea adânc. Nu. Am murit din păcate. Dar aia, Haide. eu zic să joc tot fake. Ce? Nu. Turbo time. Gotta move. Ok. Așa. Sper să-l câștigăm. Nu-i așa, Mortis? Da. Who did that? Dăm pe aici. Doi. Nu o să câștigăm. Da, n-aveam șanse. No time. Gotta move. Eu joc G.
Ginny și tu joci Eve. I am your forever friend. Doing it for the children. Haideți să vedem ce va ieși. De ce te-ai dus pe mijloc când aveai un power fix acolo lângă tine? Chiar nu știu. O să mă duc să-l iau. Am făcut kill. Haide, te rog. Nu mai aveam gadget. Eu o să-l iau pe Fang. Eu Dynamite. Să vedem ce va ieși. Sper să câștigăm. Ia să vedem. Haideți să vedem dacă vom câștiga sau nu. Wow, ce dublu jump ai dat! Păi uite, chiar dau. Eu sunt pe mijloc, dar mai e un star. O să iau eu acest power sau l-a luat cineva. Deci eu că era un pau. Cred că l-ai luat tu. Eu o să stau pe margini ca să mă uit după power. Am dat de cineva, de un duo. Pe mine m-a omorât că echipiera lui Piper. Stai aici. N-aveam nicio șansă oricum. Și acum s-a încheiat acest clip. Dacă vreți să mai postez, dați like și subscribe. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!